Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Pentru astăzi am o surpriză foarte frumoasă și foarte gustoasă. O prăjitură foarte fină cu brânză dulce. Pentru asta trebuie să mă urmăriți de la început și până la sfârșitul acestui film pentru o execuție perfectă. Ingredientele le voi lăsa așa cum le adaug, le și scriu în descrierea filmului. Pentru început voi face o foaie pe care o voi întinde în tavă. Am nevoie de un ou întreg și de un albuș, peste care voi pune un praf de sare. Dumneavoastră îmi spuneți de unde mă urmăriți. Vă pup și vă salut cu drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Acum bat foarte bine cu mixerul aceste ouă până le spumez bine, adăugând zahărul. Cuptorul încins la 200 de grade Celsius. Adaug zahărul, ouăle la temperatura camerei neapărat. Pun tot zahărul odată. Am bătut ouăle, nu trebuie bătute ca la blat, nu, doar până se topește cât de cât zahărul, peste care voi adăuga unt. Pun untul peste ouă și mixez. Mixez untul cu ouăle. Untul foarte moale trebuie să fie. Adaug coaja de la o lămâie. Am și coajă de lămâie uscată și am și coajă de lămâie proaspătă. Puneți coajă de lămâie după gust. Amestec. Urmează 50 de grame de lapte praf. O lingură mare de cacao și voi amesteca. Voi incorpora în ouă. Întâi amestec așa, după aceea fac cu mixerul. La viteză mică. Urmează jumătate de pachet de praf de copt și cu o jumătate de lămâie. Deci stoarcem o lămâie și jumătate din suc. Vom pune peste praful de copt. Vom amesteca și o să torn peste compoziție. O să torn totul aici și voi bate cu mixerul până încorporez și praful de copt. Acum o să adaug din făină. Aici am 400 de grame de făină, dar dacă nu trebuie toată, o să vă spun la sfârșit cât am pus eu. Adaug pentru început 2 linguri și voi amesteca foarte încet. Când nu mai pot amesteca cu mixerul, o să frământ cu mâna. Deocamdată fac așa. Acum voi adăuga din făină și voi frământa cu mâna un aluat moale și nelipicios. Adaug făină cât este nevoie. Aici am 400 de grame, dar s-ar putea să nu-mi trebuiască toată. Pun pe rând, câte puțin. Dumneavoastră, până când frământ eu aluatul meu, puteți să vă abonați pe YouTube, Rețete Culinare cu Miha, dacă vă plac rețetele mele. Bineînțeles, este gratuit. Și cine vrea să se înscrie în comunitatea miha.de pe Facebook, este invitat și acolo gratuit să se înscrie. Mulțumesc frumos! Pun aluatul pe masa de lucru și mai frământ și pe masă. Aveți nevoie de făină între 350 și 400 de grame. Mai este? Să văd dacă mai am nevoie. Cam așa. Pregătiți 400 de grame de făină și puneți cât este nevoie. Și o să avem o prăjitură cheesecake extraordinar de delicioasă și de bună. Încercați cu încredere rețeta asta. Aluatul meu este gata, așa trebuie să arate. Nelipicios, bineînțeles. Mi-a rămas. Deci aici sunt, cred, 50 de grame de făină. Le pun deoparte, nu mai am nevoie de făină deocamdată. Pun tava pe masă. Am o tavă 29 pe 19 cm. O să pun aluatul în tavă și îl voi repartiza pe fundul tăvii și pe margine. De aceeași grosime.
Am aranjat aluatul atât pe margine cât și pe fundul tăvii. O să-l dau deoparte, iar acum voi pregăti și crema deasupra. Aici am 800 de grame de brânză dulce din aceea la cutie, de la magazinul acela cu El Mare. Nu facem reclamă. Am nevoie de 120 de grame de zahăr și într-un bol mai mare voi pregăti toate ingredientele. De 3 ouă mai am nevoie, o budincă de vanilie. Iar acum voi face această cremă. Într-un bol curat voi pune cele 3 ouă întregi. Dacă aveți ouă mari, puneți 2 ouă, mărimea L. Ale mele ouăle astea sunt mărimea S. Peste aceste ouă voi pune zahăr. 120, cam așa, de zahăr. 150, puneți cât de dulce doriți. Și bat foarte bine aceste ouă spumă. Pun tot zahărul și fac cu mixerul. Încing cuptorul la 200 de grade Celsius. Am bătut puțin ouăle până când s-a mai topit din zahăr. Peste ouă voi pune unt. Amestec bine untul cu ouăle până când îl amestec cât de cât. Untul foarte moale, bineînțeles. Adaug o esență de vanilie. O să pun 50 de grame de lapte praf. Să vedeți ce prăjitură bună. Și o să mai adaug și grij și, la sfârșit, o budincă de vanilie. Un plic. Și voi mixa la viteză mică până le omogenizez. După cum vedeți, trebuie să obținem o cremă destul de groasă, deci nu trebuie să fie subțire. Urmează să pun și cele 800 de grame de brânză dulce. Le voi turna direct peste ouă și voi incorpora foarte încet cu mixerul toate ingredientele la temperatura camerei. Acum o să mixez până incorporez brânza. La viteză mică trebuie să obținem o consistență mai groasă, pentru că o să punem și lapte imediat. Doar până incorporez brânza bine. Am terminat de mixat și așa arată deocamdată crema mea de brânză. Dar nu este gata, pentru că acum voi incorpora lapte. Adaug 180 de ml de lapte la temperatura camerei. Absolut tot. Și voi amesteca așa finuț până când incorporez tot laptele cu crema de brânză. Până se încinge cuptorul, numai bine termin și eu de amestecat. Am incorporat bine. A rezultat o cremă puțin mai lichidă, dar așa trebuie să fie, pe care o voi goli în această tavă peste această foaie de cacao. Toată odată. Golesc în tavă, voi nivela ușor și o să o dau la copt exact pentru 30 de minute. După care voi pune fructele. O să vedeți despre ce este vorba. Urmăriți video, pentru că nu este gata. Acum merge la cuptor. Revin imediat să vedeți și partea a doua. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, după jumătate de oră, deci îl țineți 30 de minute la cuptor, a crescut cât de cât. Acum vin cu 300-350, cam așa, de afine proaspete și voi pune așa, una lângă alta, până în capăt. De aceea nu trebuie să se coacă decât pe jumătate, cam 60%. Punem așa, una lângă alta. Am așezat toate afinele. O să le apăs foarte ușor în interior. Iar acum le voi da încă o dată pentru 30 de minute la cuptor. Revin imediat și cu rezultatul final să vedeți bunătatea de prăjitură.
Dragilor, am lăsat prăjitura mea cu afine, cheesecake cu afine, să stea la răcit, până s-a răcit bine, ca să pot să și tai o felie să vedeți. Așa arată cheesecake-ul meu de astăzi. Arată excelent. Eu zic că este absolut perfect. Este bine copt și vă garantez că este extraordinar ca și gust. Încercați doar rețeta să vă convingeți personal. Acum o să tai și o felie, să vedeți și interior. Încă mai este puțin caldă, dumneavoastră să o tăiați rece, să nu tăiați ca mine încă călduță. Pentru că este mult mai bine să o tăiați a doua zi, de exemplu, nu imediat. Eu tai doar să vă arăt despre ce este vorba. Uitați aici ce minune avem noi aici. Uitați aici. Absolut extraordinar arată și vă spun că este foarte faină. Nouă ne place foarte mult această combinație. O să tai și eu o bucată să văd ce gust are. Arată foarte bine. Este foarte fragedă. Lăsați-o până mâine și se face super, numai bine de tăiat. Eu m-am grăbit să o tai, dar nu-i problemă, am vrut să vă arăt cum arată. Deci așa este cheesecake-ul meu de astăzi, cu blat de cacao și foarte multe afine proaspete. Acum, bineînțeles, deasupra puteți să pudrați cu zahăr pudră sau puteți să o lăsați fără să o pudrați cu zahăr. Arată mai bine pudrată. Aceasta a fost minunata mea rețetă de astăzi. Dacă aveți gusturile mele, încercați. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei faine rețete. Deci este foarte faină. Și dacă vă interesează canalul de YouTube, abonați-vă, dați un like acestui canal. Abonați-vă și pe Facebook. Este gratuit, comunitatea miha.de. Deci este o comunitate mică, nou înființată și dacă doriți, puteți să vă înscrieți și acolo. Mulțumesc frumos și până la un nou video, eu vă doresc toate cele bune. La revedere!